Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal. Numele meu este Vlad și astăzi vom continua seria noastră de Resident Evil Village. Aș vrea să vă mulțumesc tuturor celor care v-ați abonat, care v-ați uitat la clipuri și care ajutați la construirea acestui canal. Să fie un canal foarte, foarte mare. Ok, data trecută am fost atacați de drogații apă pe aici, care dracu doar așa atacă și ne-a prins un pic nepregătiți și ne-a mușcat din mână. Dar de data asta știi cum intrăm în ei? Și acum, văd că a venit baba asta la noi. Stai un pic, acum e ceva de luat și de explorat pe aici. Asta e încuiată. O urmărim imediat și pe mamaie. Mama, au distrus satul ăia. Șmecherul satului și cu gașca lui, toți drogați. Au distrus satul, uitați-vă și ce au făcut pe aici. Poate mai găsim, nu știu, medicamente sau... Bun, hai că am deblocat ușa asta. Ia, hai să ne uităm în inventar dacă avem niște materiale de construit, sănătate, gloanțe, whatever. Nimic, suflet. Bun. Hai că ne descurcăm noi și așa. Că suntem oameni descurcăreți. Pentru că data trecută am găsit la Ethan în casă o butelcuță de aia care era făcută după cea de la Ciucaș. Pentru episodul de astăzi am fost pe la magazin și am cumpărat și eu o sticluță aia de Ciucaș. In life and in death, we give glory. Hello? You shouldn't be out here. It's not safe. What the hell? Hey, can you hear me? It's you, Vai, mamaie. the child's father. Child? Hey, wait. Do you mean Rose? Is she here? Rose! Rose, yes. She is in great danger. Since Mother Miranda brought her to the village, we have fallen into darkness. What are you talking about? The monsters? Deci apare mămăița asta, o știe pe fata noastră. They're coming! No. Wait. Where's Rose? Who's Mother Miranda? Asta e The cerșetoarea bell satului. tolls for us all. They're coming again! Uite, ci că se întorc ăia, drogații aia. Ia să vină, mă, că suntem pregătiți. Deci, din câte ne-a spus cerșetoarea satului, copilul nostru e aici, într-adevăr. Și se întorc ăia, dar văd că nu vine nici dracu. Cred că ne-a cam mințit. Aparent avem și hard în jocul ăsta. Dar eu sunt handicapat și nu știu cum să mă uit pe ea. Uite, încă un puț care are nevoie de manetă. Trebuie să fie pe aici pe undeva. Covoarele tradiționale românești. Pivnița plină de sticle ciucaș, cum aveam și noi în casă, episodul trecut. Ok, hai să vedem. Deci aparent mamaie știa ceva de copilul nostru. Și zicea că de când a fost adus aici în sat s-au întâmplat numai chestii nasoale. Ceea ce mă face să cred că fetița noastră este o dealeriță de droguri în devenire. Deci practic ea și-a înscenat răpirea și a uneltit un plan de ăsta diabolic să aducă space la oamenii din sat. Și noi acum trebuie să o găsim, să o pedepsim, știți? Că nu e ok de la 6 luni să faci trafic cu droguri. Bun, deocamdată să găsim manetă. Maneta aia. Oh, ia uitați-vă băieți ce avem aici. Au, stai. Nu mă referam la nemortul ăla care leargă prin lanul de grâu. Uitați-vă, asta este imaginea de la intro. Vedeți? Cu sperietoarea asta de ciori. Din nou, nu mai fiți rasiști, știu la ce v-ați gândit. Ia vină mă cu afiri al dracu. Acum nu mai ești șmecher, nu mai ești cu gașca să sari pe mine. Te ascunzi? Ia al dracu. Praf de puș. Normal că praf de pușcă aveam noi nevoie, nu gloanțe sau sănătate.
Când sare drogatul ăsta pe space la mine. Ei, ce dracu. Ia vină mă încoa. Pau, pau. Ia uite-l. Vino. Nu te mai droga. Nu mă mușca filial, dracu. Hai că-l tăiem. Îl tăiem. Ai sub-o, fraiere. Vino încoa. Nu mușca. Nu mușca. Ram, mătii. Dă-i. Mamă, sunt mai mulți, că l-au pe unul și pe spate. Nu. Bum. Gata. 210 lei. Banii de droguri, ce m-am zis eu. Că ăștia-s drogați. Problema e că noi mai avem 12 gloanțe. Trebuie să fie suficiente. Ha, ai ratat, fraiere. Hai mă încoa. Trebuie să mai folosim și cuțitul, că nu pot să-mi pierd de gloanțele pe prostul ăsta. Hai mă încoa. Bun. Și ăsta are 250 de lei. Da, deci aparent... hai că am făcut să ningă. Aparent, problemele au început să apară în satul ăsta de când a venit copilul nostru. Ceea ce nu e ok. Nu e ok deloc. Bun. Deci în afară de 500 de lei pe care am luat de la drogați, mai e ceva pe aici? Close the door. Ia. Please. Cine ești, viața? Hey, what are you doing here? Ce cauți aici? Stay back. Please, How? don't hurt us. Whoa. It's okay. Zice I'm că not să gonna nu-i hurt you. rănim. I'm just Oh, glad to what see a normal mess. people at last. Have you seen any other survivors? No. They're all in Louisa's house. And she's not answering Așa the mă, gate is Luiza, am locked. și uitat de ea. Girl, he's an outsider. Zice să nu mai vorbească cu mine că sunt un străin. Oh, Moșile, dacă sfut una, te despart de shit, we're sănătate. setting ducks in here. Can your old man walk? No. One of the monsters cut him. Și că unul He's de lost monștri a l-a lot of rănit. blood. We have to get into Louisa's house. Shh, quiet. Gata, viața, mergem la Luiza. Must be a way Merg eu inside. pentru tine. Stay here. Be quiet. And don't move until I get those gates open. Tata, te cam caută moartea, nu știu cum să zic. Da, mă băieți, deci ideea care e, toți supraviețuitorii din satul ăsta s-au dus acasă la Luiza. Și ăștia doi au cam rămas în urmă. Și au nevoie de ajutorul meu. În sfârșit a dat domnul să face și noi niște gloanțe. Mă, dar câte puțuri au ăștia în sat? Și de ce dracu niciunul nu funcționează? Uite, lucrare de mântuială, România, ce dracu. Dacă eram în Franța sau în Germania, știi cum erau puțurile? Erau de-alea smart puțuri. Ei nu trebuia să dăm noi la manivelă, că se deschideau singure. O, bine mă. Am găsit o sticluță de asta de sănătate. Unde? În Budă. Naiba. Cu orice om normal își ține medicamentele la WC. Oricum, chiar apreciez, băieți, că uite și tu. Tradiționalul WC în fundul curții. S-au gândit băieții de la Capcom. S-au interesat și uite l-au făcut ca în realitate. Pe aici încuiat. Mă, nu fac rost de maneta aia. O poză de familie. Na, ce să fac? Deci zice că una de închei aici, dar nu putem să deschidem deocamdată. Come on, it's clear. Hai că v-am deschis ușa sărăcilor. Veniți încoa. Took your damn time. Putu-ți gura, mătii! Până că ți-am deschis ușa, îmi spui că mi-a luat prea mult. He's not used to relying on other people. I'm sorry. Și că nu e obișnuit să bazeze pe alți oameni. We'll be safe in here, won't we? Safer Da, here than fata out mea. there, that's for sure. Aici suntem super safe. Hey, do you know anything about what's going on around here? It doesn't make any sense. Mother Miranda has always protected us. Nobody's answer.
Uite, nu răspunde nimeni. Father? Eu încep să înțeleg de ce nu l-a invitat Luiza pe moșul ăsta la We have to get petrecerea. inside. Și că trebuie să ajungem înăuntru. Păi nu vă bag eu înăuntru. Putu-i în gură, dau petrecere fără noi. Deci fii atentă, fata mea. Eu te bag la There's so petrecere, much blood. dar sunt cu ochii pe moș. Bun. Hello? Anybody home? E cineva acasă? Louisa! Open up! It's me, Elena! Ia, hai că a deschis. Stop shouting. You'll draw the monsters. Julian. Să nu mai țipe, Who's this? că atrage Stay monștri. back. Father! Acum suntem prieteni. For God's sake, Julian, let Până us acum in. eram No, străini. they'll smell Acum the suntem blood. You'll prieteni. endanger us all. My father will die out here. But that's not my problem. What's going on? These Yeah. people want to let a dying man Asta e into Luisa. our home. Come now, these people are our friends. Go on, go inside. Come now. This way. Ce face că petrecerea să fie tot căcat? You're not from this village. No. I'm Ethan. Julian, go make yourself useful and check the grounds. Așa, I said sclavule, go. du-te. A zis șefa, să să verifici terenul. Ieși. If Elena trusts you, then so do I. Come inside, Ethan. Așa, bagă-mă în casă. Wait here. I'll check on the others. Da, deci exact cum v-am zis, băieți, o petrecere de căcat. Nu tu, Adrian, copilul minune, nu tu, băutură. Zici că e petrecere de aia de pocăiți. Ia. Ăsta e albumul foto. Cu poze de la petrecerea din anii trecuți. Ia, să vedeți acum, băieți. Come inside. The others Intru are și waiting. strigă tot surpriză. The fuck is this? Outsiders, you're gonna get us all killed. Anton, O petrecere Help Leonardo surpriză and Elena. pentru mine, nici nu mă We're doing așteptam. fine by ourselves. please, Ethan, take a seat. Is this all that's left? From your entire village? Deci doar ăștia au mai rămas All din tot that's satul. left? A, uite-l. There is no one left. A worthless invalid, a stupid, wailing bitch. And Este you, bețivul satului. you drag a bloody man and an outsider in here like it's nothing, and expect to be all safe? There is no safe. Every sorry bastard out there has been ripped in half. But tomorrow, Așa, frate, mai bea un pic. tomorrow we'll all be dead. Și că mâine o să fim toți morți. Put Uite a cât sock in optimism. it, Roxana. That's enough! This house has protected my family for generations. And drunk or not, you are all welcome Yeah, and well- safe in here. Whatever. Can someone please tell me what the hell is going on here? We don't know. One day we were a quiet, devout village, and the next, the monsters came and attacked us. Zice că nici ei nu știu ce se întâmplă. They kept coming. Wait, Louisa. Că din senin Where așa au is your apărut husband? monștri. Did they? No. No, he is out there. Somewhere. He went to get help. Yes, that's it. He went to fetch help. Let us pray. Să ne rugăm, ia. Mie nu-mi place ce turnuri ia petrecerea asta. Great ones, hear our voice. Together as one in reverence, we call on thee within the endless dark to deliver us into fate's hands. As the midnight moon rises on black wings, so we make our sacrifice and await the light at the end. In life and in death, we give glory, Mother Miranda. Now, the tea should be ready. Mă, dacă vreți să ne futem, eu n-am nicio That prayer, problemă. I've heard it Dar nu before. mă băgați în There was an old ritualul woman de near astea the graveyard. sataniste, că eu sunt creștin ortodox și na. The hag. Bitch is crazy as a bag of rats. There is wisdom in her devotion, though.
and I hope it protected her as it shall protect us. Ia. What are you Ăsta se doing? transformă. Leonardo a dat foc la casă. Ia! Bă, ești nebun? Elena, no, stay back! No, let me go! He'll kill us both! We have to go! Bă, dacă nu vrei să stau la petrecere cu voi, zi așa, nu trebuie să fii violent. Ma. Dă-te de pe mine, firea al dracu de moș. Așa viața mea. Dă-n el. Apropo, asta din noua noastră gagică. În cazul în care vă întrebați. Omoară-l de-l dracu pe tacto. Că e violent cu mine. Oh my god. I'm so sorry, Father. Hey, that wasn't your father anymore. You did the right thing. Ai făcut ce trebuia, că le-ai omorât pe tata sa. Elena, no! There's nothing you can do! This entire place is Lasă-l. collapsing! Foarte bine, Elena, ai făcut ce trebuia. Că tați mai găsești, da, bijuterie de He băiat was ca already mine. gone! Leave me alone. No, we're getting E out of here. supărată. Together. Da, mă, băieți. Deci, se pare că sătenii ăștia se roagă la una mama Miranda și au dus-o bine. Până ieri, când toate lucrurile au început să ia razna și nici ei nu știu de ce au luat-o lucrurile razna. Probabil din cauza că a venit nenorocita noastră de fată cu space-urile alea tari și le-a dat la săteni, la țăranii ăștia. Fie dracu. Glumesc cu băieții. Bun, glanțe de shotgun. Da, deci cum ziceam mai devreme, asta este noua noastră iubită Elena. Pentru că pe fosta soție a omorât-o Chris în episodul 1. Deci zâna zânelor, steaua stelelor, ești noua noastră soție. Eu sunt Ethan, îmi pare bine. Trebuie să pornim mașina. Uite. Ăsta e BMW-ul cu care o să te scot în satul ăsta, o să te duc în oraș. Să te fac fată de București. Trebuie să găsim cheia, băieți. Trebuie să găsim cheia să pornim BMW-ul. Că Luiza nu mai are nevoie de el. 500 de lei. Ăștia sunt banii pentru Sfântul Părinte când vine cu slujba. Da. Acum că a murit Luiza, nu mai trebuie. Mă, mie îmi place foarte mult, deci chiar arată acasă românească, cămară românească. Are așa aerul ăla de sărăcie. Deci, una peste alta. Uite, mă, sticlele de ciucaș. Deci vă rog din tot sufletul meu să căutați pe internet ciucaș la 1 litru. Butelcuță de aia. Doar că în loc de tigru are un cerb. Sau ce dracu e la ren. Hai că am găsit și cheile de la BMW. Bun. Hai, gata, am înțeles. Frumos, cu breloc de piele. Cade casa pe noi, dar ne cumpărăm breloc de piele, înțeleg? Ia, ce e în breloc? Uite, băieți. S-ar putea ca asta să fie maneta de la puț. Gata, zâna zânelor, hai The încoa. fire's moving fast. Până nu ne omoară focul, că văd că s-a extins. Trac, e bine, îi spun camion, dar de fapt e BMW. Hai, viața mea, urcă aici, să te duc pe culmile gloriei. What are you thinking? Step back. We can bust out with this. Ne folosim... A, păi ne folosim de mașină să spargem zidul. Că ce se poate întâmpla? Hai, tată, dă-i. Ma.
De ce o fi crezut ăsta că e o idee bună? Let me back up again. Să dea cu mașina în perete. Hai că sunt ele rezistente BMW-urile, da? Dă-le dracu. Episodul ăsta e sponsorizat de Audi, ca să înțelegeți Grab on. Hurry. cum ar fi. Let's move. Don't worry, and try not to breathe in the smoke. I know. Thank you, Ethan. Kind. Vino după mine, iubirea mea. Hope your family is safe. I do too. Once we get out of here, maybe you'll get to meet them. Stai că mă bagi în... bagi în lemne. Be good. Așa. Come on. Dă Get a mâna. hold. Dă mâna prințesa din Maroc. There. That's our way out. Thank God. But what then? The village is still full of monsters. We can't fight them. There's too many. Zice că satul e plin de Hey, monștri și don't că nu talk putem like that. omorâ We'll pe find a toți. safe house to put you in until I can find my daughter. My hunch is she's in that old castle. No. That place is full of nothing but blood and death. And I don't want to be alone while you're... Father? Bă, firar al dracu! That's not him. Not anymore. He said my name. Father! Wait, Oh. it's not safe. E, păi atunci rămâi cu tactul și lasă-mă dracu în pace. Stay there. Come on. Give me Dă your mâna. hand. Lasă-l pe tata socru și dă mâna. Ethan, go! Nu plec fără Save your tine. daughter! Elena, don't give up. Reach for me. Proastă ești. Proastă ești ca tactul. Și uite așa s-a dus și soția numărul 2. Dying on me. Încep să mă gândesc dacă nu cumva eu sunt problema. Eu sunt motivul pentru It's okay. care fetele astea se tot sinucid și mor în jurul meu. Bun, hai să ieșim din casă. Wow. Ei bine băieți, putem spune că a fost o petrecere incendiară. La modul că i-am cam dat foc la casă lui Zei. Sau mă rog, i-a dat fost tată socru. Bun. Ce avem noi aici? Ah, ok. Am luat șurubelnița să putem să descuiem. Demon Crest. Cred că o să folosim asta să deschidem o ușă sau ceva. Au. Aud o armă. Care tragi, bossule? Who's there? Stop! Mother Miranda! Hey! Asta e mama Miranda, băieți. La asta se rugau ăia, la petrecere. What was that? Păi e frumos așa, mama Miranda, ei se roagă la tine și tu îi omori. Bun. Ceva îmi spune că nu o să ne întâlnim cu ea deocamdată. Nu-mi dau seama, clopotele astea se aud la palat sau e vreo biserică ceva pe aici? Ia, uite pe cerșitoarea satului. Ce faci, bre? Death. Yes. Death has visited them all. Tot cu morți. Da, deci cerșetoarea statului tot despre morți vorbește, tot despre apocalipsă și chestii. Bun. Mama e, nu știu cum să spun, dar noi tocmai ne-am pierdut cea de-a doua soție. Dacă te interesează. Ești cam bătrână, matale, dar până la urmă pizdai pizdă, știi cum se zice. Da. Iar voi nu mai judecați, băieți, știi cum e. Găina bătrână face ciorba bună. Superficialilor. Așa e la modă. Iubit de 20 și babă de 50. În câte are. Ok, hai că am intrat într-o biserică. Ceva îmi spune că ăsta este un sat de sataniști pentru că
ultima oară nu mi-amintesc să fie arătat așa Iisus. Am luat cea de-a doua cheie. Să stai aici cu minte. Să nu faci tâmpenii. Bine, măi, băieți. Nothing but blood and death. Am deschis și poarta către castel. O să ne oprim aici deocamdată. Vă mulțumesc foarte mult că v-ați uitat până la final. Dați un subscribe, dați un like, mă ajută foarte mult. Și ne vedem în episodul viitor să intrăm în castel. V-am pupat, pa, pa!